sunt Răzvan, bine v-am găsit. Da, hai să intrăm în Salut lume, sunt Răzvan, cine v-am găsit, bine v-am găsit la un nou la un de Clash of Clans, am răcit. Așa tot pe aici, nu e atât. Builders Hub. Chestia așa nu fac nimic, mai e și câteva ori. Răhățel. Boing. Băi, mi-am amintesc de vremurile când jucam Clash of Clans. În Clash of Clans, ca obsedat, făceam concurs cu prietenii mei. Am un prieten, ăla Ștefan, văzut dacă. Bă, picioarele, voi știți cât de opram e joc. Eram atât de obsedați, încă și noaptea, butonam tabletele, telefoanele, eu eram opinit, care nici nu eram pe locul 2. Aveam de level 2, aveam nu știu ce, aveam tâmpenie, aveam Wizard, aveam de voi, mai aveam când făceam pe Halopt, dublu cam pe dar acum mai am 3, alți avem 3, cât costă, facem noi bani, 3 luni. Bung. Am și cred că n-am mai jucat Clash. M-am lăsat că m-am ofticat, deci nu mai puteam. De Clash, recunosc că eram ofticat, bă, fratele. Nu înțeleg. Să atacăm un fraier repejor. Bă, are resurse, dar are șarm. Nu. Să-l atac. Da, puțin. Pe bună. Nici să nu vin imediat. Ok, m-am întors. Aparent mi s-a stins subtărul. Și da, nu mai avut net. Nu știu de ce s-a stins, dar... Slab. Ca și Wiz. Bă, pe ăsta l-aș ataca, boss. Mi-ar da. Bă, și ceva mai duce YOLO. Da. YOLO. Mi-a murit un Wiz. Aba n-am pus acolo. Nu, sunt perfect. Ok, acum iată că ăla când păta YOLO. Are ceva prin părți, nu chiar la... Chiar că i-am îmbrat din asta, i-am îmbrat din asta, bă, i-am îmbrat din asta, bă, i-am îmbrat din asta. O, i-am făcut pe astea. Mă, are turnul ăla nenorocit. Cu Wiz. Wizii mei că n-are o la țintă așa de mare să-i nimerească pe ăștia. Atacă boss, aoleu. Bă, de ce nu? Așa, bă. De ce n-am băgat și eu un Wizard? Mai am 15%. De ce mereu când filmez rămân fără baterie? Gata. Like! Am luat 3 stele. 32 de cupe. Să vedem. Trebuie să mai să ne bage în Liga de Bronz. Auleu, peste 400. Sunt pe 62. Uitați ce m-am apucat. Am îmbrat din ăla. Sper că n-am. Am să mă uit mai atent. Nu deloc. BLNG. Ce acum nu știu.
fac gemuri. Și puțin XP. Ok. Atunci... De ce nu am mix? Oleu. Mamă, mi s-a dus tot. Fuck it. Nu m-am uitat. Primi gem. Uriei. Am putea cineva pe ușă. Nu știu ce mă interesează. Una, două. Bun. Bun. Ok, până să fac trupele. Măcar să mai scutim și noi un gem. Să ne uităm. Ăsta și ăsta. Bă, mi-am observat acum că nu se știu. Au, din asta la... Acum dacă sunt muncitori ocupați. O, Doamne. Mă doar spatele. Boing. Ok, să facem. Ok, să fac și asta. Contează. Hai că-ți dăm ce spune. Asta ai ca elixir. Am sigur ca să caut. Dar nu cred că am elixir ca să... Oh, gol de la asta de elixir. Da, sorry. O, mai bine mai știu ce aici. Cum de? Oh, am jucat odată, am luat toate resursele și am ieșit din greșeală. Da. Deci nu le atac. Mergem YOLO. Bă, eu aici la stele. O, băi, să atac sau să nu atac. Băi, să-l atac sau să nu-l atac. Băi, nu-l atac. Puțin resurse. Tonhal 4 și trece slavie. Nu-l atac, dă prea puține resurse la Tonhal 4. Băi. La ce? Aia, cred că la 3 în 2 mortar. Nu. Ești termin tot gold. Nu că-i are arme bune și... Adică o cupă. Într-o cupă. Să fim serioși, man. Într-o cupă. Ok, deci bună, cam atât a fost cu episodul ăsta de Clash of Clans. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați sau să apăsați butonul de like. Faceți-o chiar acum sau nu închei videoul. Faceți-o în secunda asta. Știu că te uiți acum și vrei să apeși. Apasă. Ok. Cu voi aici a fost Răzvan și noi ne vedem data viitoare. O zi bună. Pa.